Bună ziua! Numele meu este Ion Badea și vă felicit că sunteți în locul potrivit, la momentul potrivit și de acest fel puteți fi martor la nașterea unui uriaș pe internet. Încep prezentarea acestei afaceri cu o simplă întrebare. V-ar place dori să fiți socio-partener la companiile, să spunem, Facebook, Microsoft sau alte companii similare? Dacă răspunsul este da, astăzi aveți posibilitatea de a fi acționar partener la o companie la fel de mare. Compania pe care vă prezint este numită Capital Gaming, este o corporație situată în San Ferning, în Regatul Unit, unde își are sediul central al firmei la numărul 124 Baker Street, strada Westminster, Londra. Vă pot spune că are și altă oficină în numărul 71 Desvaux Drum în Hong Kong. Capital Gaming este alcătuit dintr-un grup de experți cu 20 de ani de experiență care dezvoltă aplicații diferite pentru lumea sportivă de pariuri și loterii din întreaga lume. Pot spune că prin experiența acumulată în toți acești ani, abilitățile acestora merită prețul lor în aur și astăzi lansează produsul său în întreaga lume, un portal online pentru întreaga lume unde toți clienții săi vor beneficia de informații importante. În lumea pariurilor sportive și loterii se mișcă, se rulează, să spunem, anual miliarde de dolari în întreaga lume, dar din păcate sunt foarte mulți jucători care pierd și foarte puțini jucători care câștigă. Cu ajutorul informațiilor ce ne oferă Capital Gaming, vor crește șansele de a câștiga și cu această plataformă vor fi mult mai mulți jucători ce vor câștiga și mult mai puțini jucători ce vor pierde. De acest mod, toți jucătorii au ocazia de a crește șansele de câștig și de acest mod construiesc afacerea cu portalul Capital Gaming. Pariurile sportive sunt o industrie care rulează peste 700.000 de milioane de dolari în Europa, trilioane în America de Nord și o cifră mult mai mare în continentul asiatic. Vă pot da un exemplu. Pe data de 30 de aprilie 2010, Betfair, care este cea mai mare firmă din lume în acest sector, a avut mai mult de 3 milioane de clienți înregistrați în întreaga lume și au generat o medie de 5 milioane de tranzacții pe zi în piața de pariuri. Ce vreau să vă spun cu această informație? Compania Betfair a avut o tranzacție mult mai mare de fonduri față de toate impresele companiile la un loc. Capital Gaming a estimat facturările între 1 și 4.000 de milioane de dolari în acest an, fiind pe primul loc. Care este scopul nostru? Haideți să deschidem puțin ochii. Cu numai 4.000 de milioane pe an și știm că această industrie facturează cu mult mai mult pe zi. Capital Gaming este foarte precaut și știe că în următoarele luni se vor depăși aceste sume. Pentru a descoperi acest lucru, Capital Gaming face investește 5 milioane de dolari în internet. Mai bine spus, investește în publicitate și în mod special investește 1 milion de dolari în Facebook. Industria de pariuri sportive funcționează după cum urmează. 5% dintre jucători câștigă mari profituri și 90% dintre jucători pierd. După cum ne putem da seama, sunt mult mai mulți jucători care pierd și foarte puțini care câștigă. Prin urmare, toate aceste persoane caută să se reunească în cluburi sau asociații care pot avea, exemplu, 2000, 3000, 5000, 50.000 de membri sau chiar mai mulți. Aceste asociații sau cluburi fac pariurile cu ajutorul pariadorilor profesionali, ce sunt persoane fizice sau companii ce au cunoștințele și informațiile necesare și știu momentul când trebuie făcut pariul. Pe piața tradițională nu este ușor să pui bani să pariezi online și aștepți să câștigi. Este pur și simplu propriul noroc. Pentru a câștiga trebuie să știm exact când trebuie făcut pariul, trebuie să avem informația exactă să putem juca. Cluburile și asociațiile angajează persoane bine preparate, bine informate ca să facă pariurile. Aici este unde intră Capital Gaming. Cu ajutorul acestei companii, Capital Gaming, ce are 20 de ani de experiență, ajută clienții săi, dându-le sfaturi și informații necesare, spunându-le unde să investească și toate acestea costă $15 pe săptămână. Această companie este cea mai ieftină din mercat. Capital Gaming returnează cluburilor între 3 și $4 pe biletul jucat săptămânal. Imaginați-vă, de exemplu, că într-un club ai 50.000 de asociați. Capital Gaming le returnează, le plătește între
3 și 4 dolari pe bilet. Atunci este vorba de 50.000 de asociați cu un bilet fiecare, 3 dolari, sunt 150.000 de dolari săptămânal. Industria jocurilor, după cum știm, este foarte veche, adică se folosește de foarte mulți ani. Avem un exemplu de jocurile de cărți, ruleta, etc. Dar acum, în acest moment, ai o creștere foarte mare în lumea pariurilor, în lumea jocurilor. De ce? Pentru că este criză globală. Ca urmare a acestei crize, după cum bine știm, lumea, populația, are nevoie de bani și caută din ce în ce mai mult. Ai persoane, jucători, ce fac acest lucru pentru distracție, nu o fac să câștige. Dar în realitate, cu portalele de joc ce există în prezent, 90% din jucători pierd. În capitol gaming, 100% din jucătorii săi câștigă. Cu alte cuvinte, să fiu mai bine înțeles, capitol gaming este diferit față de toate celelalte companii. Haideți să vorbim acum de ceva foarte bun, ceva foarte frumos. Cum puteți câștiga cu capitol gaming? Se poate câștiga bani de 6 forme diferite. Primele 3 forme fără să faceți echipe, iar ultimele 3 forme construind propria ta echipă. Prima formă de câștig este capitol gaming împarte 10% din facturările mondiale, nu din beneficiu. Fiți atenți, din facturările mondiale și nu din beneficiu, între toți asociații săi. Acum, bineînțeles, fiecare membru primește câștigul său în funcție de rangul, de gradul pe care îl are fiecare, de exemplu, diamant, platină, aur, etc. Aceasta este forma cea mai ușoară. Acest lucru îl vom vedea la diapozitiva următoare. A doua parte de câștig este fiecare membru socio poate paria cu un sistem probat și este un sistem sigur. A treia parte, a treia formă, este că putem participa la 7 combinații de loterie săptămânal. Aceste 3 forme de câștig sunt, ca așa cum am specificat mai sus, fără să construiești echipă. Am să vă explic cele 3 forme de câștig formând echipă. 1. Planul binariu este un plan fantastic și probabil cel mai bun plan din lume. 2. Bonusuri promoționale lunare ce le plătește compania în funcție de obiectivul ce obține fiecare membru. Și a treia parte, să zicem, a treia formă este câștigul rezidual. Haideți să vedem acum cum este divizat, cum este împărțit acel 10% de facturările mondiale. Cum am mai spus, se estimează că facturarea va fi între 1 și 4 miliarde pe an. 35% din 10% se va împărți între acțiunile diamant. 30% din 10% se va împărți între acțiunile platină. 20% din 10% se va împărți în acțiunile de aur. Și 15% din 10% se va împărți între acțiunile de argint. În primul an să spunem că la companie facturează 4 miliarde de dolari. 10% din 4 miliarde de dolari ar fi 400 de milioane. 35% din 400 de milioane sunt 140 de milioane. Presupunând că acestea sunt 500.000 de acțiuni de diamant, beneficiul anual estimat pentru fiecare acțiune ar fi de 280 de dolari. Un alt exemplu pentru 100 de acțiuni de diamant. Valoarea anuală de aceste acțiuni este de 28.000 de dolari. Pe trimestru, câștigul ar fi de 7.000 de dolari, iar lunar câștigul ar fi de 2.333. Forme de participare la această afacere. Avem 4 moduri de acces. 1. Calitatea de membru diamant, ce are un cost de 975 de dolari și la compania include 150 de dolari în acțiuni. Generează 325 de puncte. 2. Calitatea de membru platină, costă 740 de dolari, compania include 100 de dolari în acțiuni și generează 250 de puncte. Calitatea de membru de aur are un cost de 510 dolari, compania include 50 de dolari în acțiuni și generează 125 de puncte. Iar ultima calitate este membru argint, ce are un cost de 170 de dolari, compania include 25 de dolari în acțiuni și generează 35 de puncte. Câștigurile binare.
Compania ne plătește săptămânal pentru fiecare grup de 250 de puncte ce noi introducem. Este clar, în funcție de calitatea de membru a fiecăruia, diamant, platină, aur. Imaginați-vă, de exemplu, că dumneavoastră sunteți primul și aveți două echipe, una în partea stângă și alta în partea dreaptă. Cum putem vedea în această diapozitivă, echipa din partea stângă are 8.000 de puncte și în echipa din partea dreaptă sunt 2.000 de puncte. Imaginați-vă că dumneavoastră sunteți membru diamant. În acest caz, compania vă plătește în această săptămână suma de 2.000 de puncte de la stânga și 2.000 de puncte din echipa dreaptă, din partea dreaptă. În acest exemplu, dumneavoastră puteți câștiga $1.000. Ce se va întâmpla cu cele 6.000 de puncte din echipa stângă? Se calculează pentru săptămâna viitoare. Nu contează că dumneavoastră intrați înainte sau după. Fiecare câștigă în funcție de rezultatele și obiectivele ce obține. Cum putem vedea în acest exemplu, asociația de la stânga este diamant, la fel ca dumneavoastră, dar el are 4.000 de puncte în echipa lui din stânga și 4.000 de puncte în echipa lui din dreapta. De această formă, el câștigă $2.000 în această săptămână și dumneavoastră 1.000. Este un sistem legal ce împarte beneficiile și efortul. Cine muncește mult este normal să câștige mai mult. În comparație cu alte sisteme binare ce avem în mercado, aici nu avem limite în profunzime. Putem avea în echipa noastră numărul ce dorim și toți ne vor da câștig săptămânal. Este necesar să fiți calificat lunar cu 15 puncte personale ca să puteți primi beneficiul din planul binariu. Aici avem două forme să calificăm. 1. Prima formă este înscrierea la Academia Capitol Gaming, unde se produce 15 puncte personale și are un cost de $35 pe lună. Înscrierea la Academia Capitol Gaming ne dă accesul de formare și de prepararea necesară să devenim jucători profesionali. A doua formă de calificare, putem califica cu 15 puncte personale cumpărând bilete de loteria de la aceeași companie, ce este în cazul nostru Capitol Gaming și are un cost de $65 pe lună. Această opțiune ne dă accesul să participăm în 7 loterii internaționale de prima clasă săptămânal. Ce se poate întâmpla? Dacă obțineți 3 numere pe una din aceste combinații, se câștigă mai mult de $65. Dacă obțineți 4 numere, cel mai sigur puteți câștiga 4.000, 5.000 sau $10.000. Dacă obțineți 5 numere, dumneavoastră deja sunteți milionar aparținând companiei Capitol Gaming. Aici avem un exemplu foarte frumos. Cum putem vizualiza primul milion având calitatea de membru platină? Imaginați-vă că toți membrii din echipa dumneavoastră sunt platină. Având 2 persoane în fiecare echipă, exemplu, echipa din stânga, 2 persoane, echipa din dreapta, 2 persoane, dumneavoastră puteți câștiga $200. Având 4 persoane în fiecare echipă, dumneavoastră câștigați $400. Având 32 de persoane în fiecare echipă, dumneavoastră câștigați $3.200. Asta aici este planul binariu ce am văzut mai devreme. Acum, bine, ai încă o formă în plus de câștig ce ar fi cu ajutorul rezidualelor, ce se acumulează și se plătesc lunar. Foarte important, fiecare membru trebuie să fie calificat cu 15 puncte personale. Aceste puncte se acumulează lună de lună. Dacă aveți 2 persoane în fiecare echipă, exemplu, în echipa din stânga și în dreapta, ar fi 30 de puncte în echipa din stânga și 30 de puncte în echipa din dreapta. Cu 4 persoane în fiecare echipă, ar fi 60 de puncte în stânga, 60 de puncte în echipa din dreapta. Și tot așa, ajungând să aveți 32 de persoane în fiecare echipă. Ar fi vorba de 480 de puncte în echipa din stânga și 480 de puncte echipa din dreapta. Începând de aici, dumneavoastră începe să primiți o cantitate de câștig rezidual ce va crește de fiecare dată ce echipa dumneavoastră crește. Compania Capitol Gaming este clar că are un beneficiu enorm și realizează opere de caritate social. Ne întrebăm de ce. Este necesar să împartă beneficiul ce câștigă și de această formă participă în organizații benefice înregistrate.
înregistrate în OMS, Organizația Mondială de Sănătate. Capitol Gaming este și un, să zicem, apărător de club de fotbal, ce este o instituție ce ajută tinerii să recupereze autostima și confianța în ei înșiși. Fiți atenți ce importanță are această acțiune. Donează sume importante de bani și ajută la construirea de spitale, la construirea de școli și mai presus de toate încearcă să îndrumeze tinerii în lumea sportivă. Vreau să vă spun că acum este momentul să vă asociați cu această companie, acum este momentul de a munci dur, este momentul ideal de intrar și găsi tot ce dumneavoastră căutați. Vreau să vă spun că oportunitățile nu se pierd, alții profită de ele. Dacă v-a plăcut această prezentare, vă recomand să vă puneți în contact cu persoana ce v-a invitat sau persoana ce v-a dat acest video și să vă pregătească un plan de început. Cum să începeți? Vă mulțumesc!